Și acum o să... Uite, mă plimb, ura, mă plimb. Oh, nu, vine Bad G. Vine Bad G. Du-te la acolo am găsit și eu. Imediat, acum fug acum. Nu știu unde se pune cheia portocalie. Acum... Nu cheia portocalie, ce cardul, pardon. Cardul. Da, cardul. Du-te acolo. Mărul, frate. Imediat. Ca să termin cu o M-a porțiune. prins. Am găsit și pe Dar n-am găsit nicio porțiune, din păcate. măr. Miau. Nu pot, măr. Atunci du-te cu... Imediat. Eu doar vreau să verific dacă videoclipul meu este deschis, că câteodată pot să am erori cu videoclip. Înțelegi, Alex? Ei, și acum ne-am întors. Și ce cred unii? Că acidul este slime. Asta cred unii. Că acidul este slime. Shut up! Oh, voi fi capturat. Îmi pare rău. Taceți! Nu mai cântați. Cu muzica aia nebună. Sau nu nebună, distractivă, dar acum nu avem chef de coffee dance. Acum nu cântăm coffee dance. Cântăm un alt videoclip. Astăzi, videoclip. Cu Minecraft. Are durează 20 de minute. Aproape 2. Dar nu vreau plantă. Eu vreau postul. Să nu, eu vreau planta, vă rog. Plantă, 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 plantă. Yay! Și haideți să facem Simon spune. Simon. Ai, play. Cine vrea Simon? Da. Bă, eu rost trădăt. Eu las stătătorul toată ziua. Eu sunt trădătorul. O să vă trădez pe toți. Nu răzbătem Simon. Bine, atunci veți fi morți. Ei! Cine nu respectă pe Simon? Ce vreau să mă duc Simon? Ce căutăm aici în cub? Oh. Simon spune, Cum a căzut ăla pe jos? deschide cheia albastră. Man, Simon spune, deschideți orice cheie. Adică Simon spune, deschideți un card. Bă, vine Mr. P, trebuie să fugim. Păi dacă nu-l respect pe Simon, asta să fug! Run! S-a și trezit porcul. S-a trezit porcul. Mai țineți când am făcut primul videoclip cu Piggy? Se numea 100 de porci. Cine a mai pomenit 1 miliard de porci? Fugiți de Bad G și de Mr. P. Acum vine după mine. Dă-i mărul. Porc. Ia uite. Bă, am luat weapon-ul. Cine nu-i trimite va fi mort. Cine nu respectă pe Simon va fi mort. Frate, vreau eu. Bravo, a dispărut purceaua. Papa, Piggy. Nu, vine domnul P. Vine Mr. P. Cine nu mă respectă va fi trădat. Eu nu o să... Cine vrea să fie trădat? Eu. Cine? Eu am scăpat de la chapterul 12 pe odată. Păi și eu am scăpat. O să îl prind pe Cineva merită să fie trădat?
Am nevoie de ajutor, vine după mine Badgy. Bă, vine Mr. Piran. Vine după trădător. Dar de ce? Eu omor playerii. Trebuie și voi să mă ajutați. Din unde ești? Îl trădez pe Codrin. Pe Alex nu o să-l trădez. Călina, ai venit să mă trezești. Cine vrea să fie trădat? Are pistolul. Dacă mă împuști, asta cu ești. Ești trădat. Nu vroiam să fiu trădat. Asta ai pățit dacă... Că trei de la... Aha, gotten away. Am murit. Am primit bănuți, ura! Am primit bănuți, am primit bănuți. Ai primit tas. Ai primit tas. What? What? 14. Așa e. Pe bune arăta că ne teleportăm în toate chapterele din plată. Dar că odată am mers după Mr. P. A venit plântuța. Cine vrea apocalipsa porcilor, vă rog? Nu salvați pe Mr. P, salvați pe George. Pe cine îl salvezi? Pe George sau pe Mr. P? Dacă îl salvezi pe George, Mr. P o să moară. Adică nu o să fie luat. Cine vrea să moară, Mr. P sau George? Ba nu, tu mori. Colin, dacă vreau să mă de doi. M-a omorât! Eu vreau să mă de toți. Cam atât a fost partea cu Piggy și ne întoarcem la Skyblock. Ne-am revenit pe hartă. Este ca de Codin. Eu am construit atâta. Codin nu stea. Codin sunt două stea. Da. Facem echipă cu Andrei. Andrei, ajută măcar ceva. Bag toate în inventar. Bă, de ce ești Andrei? Mai pot să pun. Cam pe Skyblock să ne jucăm, deci la revedere. Ne întâlnim în alt videoclip.